Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Ne vom face o casă. Cu o mapă nouă, am făcut niște chesturi, niște paturi și mai trebuie să ne facem casă, să-mi fac casă. Să tăiem niște copaci, să ne facem arme de lemn, după aia mergem la minat, dacă se poate. Dacă avem ce luat din mină, mergem. O să ne facem o casă mică temporar și după aia o să mai mărim puțin. E posibil dacă mai găsim un loc să ne facem alta. Să fac alta, pardon. Am ceva că facem azi. Casa o să fie în deșert și o să fac momentan fără geamuri. Uitați și niște mine pe acolo. O să mergem să le explorăm după ce ne facem tornacopuri, pickaxe-uri. Am dat volumul mai încet ca să mă auziți. O să facem o parte mică din ea, după aia o să fac fără să filmez. Construim aici așa. Mă gândesc să fie puțin mai mică. Acum la început. Sper să găsim metal. De fapt iron. Am spart asta ca să fac casa. Lego. Am făcut eu o parte mică din ea. Ne urcăm aici sus. Folosim shift-ul să nu cădem.
Și gata și cu casa, acum mergem la minat. Pentru cei care nu știu, filmez pe Mobizen. O să mergem să luăm niște cărbune și o să ne facem niște torțe. Dar Știu că nu vorbesc prea mult, dar am făcut torțe, acum mergem să luăm piatră și să facem târnăcoc și după aia luăm iron. Lucrăm aici ca mineri și asta va fi și titlul episodului. Ștefan Mineru. uite, Liliac. Da, sunt și eu aici cu el. Mamă, cât aer n-ai, Ștefane. Mamă, știu, o grămadă. Du-te, fă un pickaxe. De ăsta, de piatră. Mă duc. Dar trebuie să iei și, cred că, lemn. Da, păi n-avem. Cred că ai aici, bro, o grămadă de bucăți. De iron. Mamă. Cred că super norocos că am găsit atât iron. Ai găsit o mină destul de bună. Dacă ar fi și spawnere de monștri aici, perfect ar fi. De ce? Pentru că îți dă chesturi cu chestii în ele. O, super. Ar fi fost super. Am luat lemnul și acum mă duc să fac un pickaxe de piatră. De casă, du-te, mai ocupi off camera, nu? Trebuie să o mai lungești. E prea scurtă. Într-adevăr, Lemn. hai să merg o dată. Fac pickaxe. Fă două ca să ai rezerve. Da. Eu mereu când nimeresc câte o casă, îmi fac doar unul, că eu nu prea le folosesc. Păi da. Eu ți-am zis să faci două pentru că... Moartă direct, ai văzut? Da. Mai e o cale acolo, vezi? Da, ce tare! Da, mergem pe asta. Seamănă cu... Las cu explorezi tu. Poate în alt episod. Da. Hai să luăm iron. Mai avem, ia uite. Ia uite-te câte bucăți ai. Ai 10 bucăți. Bine așa. Și mai e pe aici. Îmi amintesc că mai era undeva. Uite aici. Nu mai e nicăieri. Poate mai e prin mine. Te mai uiți. Da. Iron. Dacă faci 25, ești bun. Ai de cât 17. 17? Tot? Nu mai ieși niște carbone. Că ne trebuie. Ia uite. Nu mai ei, poate vrei să spui. Fac eu. Nu mai vedeam nimic. Nimic nu mai vedeai. Fac. Ce?
Mi se pare că am văzut lavă când am văzut cărța care am pus. Du-te și eu cărbune dacă tu vrei cărbune. Îți mai faci torțe off camera. Am level cam mic. Dacă dați. Momentan trebuie să găsești diamond ca să faci enchantment table. Adică, da, tu știi că Tyron îmi trebuie să fac o ușă de metal? Ușă de metal? Da. Păi cred că vreo 5. Bucăți, Tyron. Mi-ajunge și pentru ușă. Cred că da. Mai filmez doar 2 minute și atât. Cât timp ai filmat? 11 minute. Mamă, ce întuneric e. Sper să mai știu ieșirea. O găsești tu. Ia uite, are. În Uite, bine, are. asta e posibil să găsim și diamond. Mai jos văd că e destul de mare. Hai că ai noroc, ca Ștefane. Ia uite și acolo. Cadou. Prima oară că am și eu noroc în mine. Pe ziua de azi. Da. Asta mă mai ce noroc. Nu se pare că vă da gold. Dar goldul unde se găsește? Tot așa pe lângă lavă? Da, mai jos un pic, mai sus un pic decât diamond. Chiar mai aproape de lavă. Da, și aproape de lavă, dar e mai jos un pic decât iron-ul. Piatra se găsește foarte ușor. Pentru prima oară. Știi că trebuie să vorbești mai tare ca să te auzi bine. Lily, ești pe aici. M-a speriat unul când am văzut când eram la intrarea în mină. Azi? Mamă, cât iron ai. No, rocking fucking shit. Păi să mă răbi, ai 37, ai de full. Și tu ziceai dacă fac mai mult de 20 nu doar și am făcut mult mai mult de 20. Ai 40. 40? Cam atât pentru astăzi. Pa, pa!